Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, ascendentul și luna în rac. Haideți să vedem ce ne aduce luna iulie. Pe 3 iulie avem evenimentul de lună plină din Capricorn, din casa a 7-a pentru voi. În rac se află soarele în casa 1, de acolo vă luminează luna plină, iar casa 1 este casa eului, a personalității, a modului în care arătăm, a felului în care ne simțim noi și a modalității prin care ceilalți ne percep. Casa 7 este cea a parteneriatelor, deci luna plină se petrece la voi pe axa identității și a relațiilor. Eu în raport cu mine, eu în raport cu ceilalți. Casa 7 este casa relațiilor 1 la 1, relațiilor de lungă durată, a căsniciei, a prietenilor buni, foarte buni, a clienților, a relațiilor cu partenerii de afaceri. O lună plină vine cu finalitate, cu nevoia de a corecta ceva, de a dezvălui ceva ce nu mai poate fi amânat. Iar Capricornul este un semn care impune respect, vrea precizie și detaliu în zona pe care o atinge. În acest context astrologic, aici pentru voi se pot întâmpla următoarele. Ajungeți la o concluzie în legătură cu relația pe care o aveți, dacă aceasta este lipsită de respect sau dacă ceva nu funcționează bine acolo. Puteți trece la un alt nivel, de la iubită la soție. Puteți ieși dintr-o căsnicie, pentru că această casa 7 înseamnă și divorț. Cu clienții pe care îi aveți, puteți trece la un alt nivel sau puteți renunța la anumiți clienți, la partenerii de afaceri. De asemenea, această casă mai are legătură și cu ceilalți. Poate cineva care se încadrează la client, partener de afacere sau partenerul vostru de viață, are el sau ea la rândul în vedere ceva ce are legătură cu casa a 7-a și puteți auzi aceste lucruri. Ajungeți la niște concluzii sănătoase care de fapt vă ajută să vă sudați niște relații sănătoase, pline de respect, pe termen lung. Pe 10 iulie, planeta acțiunii Marte părăsește semnul Leului și se mută în Fecioară, pentru voi în casa a 3-a. Semnul Fecioarei este semnul disciplinei, semnul prin care noi ne oferim serviciul pentru ceilalți. Fecioara are legătură cu sănătatea și cu echilibrul dintre serviciu și viața personală, cu rutină sănătoasă, cu organizare. Casa 3 este cea a comunicării, a studiilor, a călătorilor pe distanțe scurte, a drumurilor pe care le facem zi de zi sau pe distanțe scurte, nu neapărat în străinătate, a scrisului, a comunicării, a rudelor apropiate, a cartierului, tot ce avem pe lângă casă. În acest context veți fi foarte vitalizați, veți avea foarte multă interacțiune, fie drumuri de făcut pentru a rezolva, a face curat în anumite chestiuni pe care le tot aveți de făcut, fie veți avea foarte multă interacțiune cu rude, frați, surori, vecini, fie veți comunica foarte mult cu aceștia, fie puteți acum să faceți curățenie, nu știu, să faceți parte dintr-o comunitate, să vă implicați în niște proiecte care au legătură cu lucrul de acasă sau cu comunitatea din care faceți parte. Sau puteți să vă documentați, să începeți să faceți studii despre sănătate, nutriție, stare de bine, cum să vă simțiți mai bine și să găsiți modalități prin care să vă ușurați viața. Dacă înainte Marte în Leu era foarte pasional și îndrăsneț, acum Marte în Fecioară se odihnește, trage concluzii, este atent și vigilent. Nu se mai lasă purtat așa de pasiunea intensă a Leului. Pe data de 17 iulie avem parte de luna nouă din Rac, din casa voastră 1. Luna nouă înseamnă intenții noi, pornim către noi direcții în viața noastră. Rac este semnul familiei, al părinților, trecutului, iubirii, confortului, casa, rădăcinile mele, neamul meu. Iar casa 1, casa eului, a modului în care arăt, a modului prin care sunt perceput și a personalității mele. Drept urmare, acum puteți lua o hotărâre care are legătură cu
părinții, copiii, casa și așa mai departe, să transformați ceva, să aduceți niște schimbări care să vă ofere vouă mai multă siguranță și confort. Sau să vă transformați înfățișarea, modul în care arătați, tocmai pentru că vreți să vă desprindeți de un trecut sau să vă schimbați înfățișarea pentru că în trecut nu erați suficient de mulțumiți. Tot ceea ce vă face bine vouă și sufletului vostru, acum se poate îndeplini. Este un bun prilej să vă trasați o linie clară despre toate cele menționate anterior. Mai departe, pe 22 iulie, Venus, planeta iubirii și a abundenței, a banilor și a stimei de sine, retrogradează în Leu, în casa voastră a doua. Casa a doua este casa banilor, a stimei de sine, a lucrurilor pe care eu le prețuiesc, a proprietăților, a emoțiilor mele interioare. Iar Venus, planeta iubirii, a stimei de sine, ea guvernează de drept casa a doua. Leul este semnul inimii, al pasiunii, dar și al opulenței, al dramei. Drept urmare, dacă înainte ați făcut cheltuieli inutile, acestea vor lua sfârșit acum sau este indicat să le opriți. Pe de altă parte, acum puteți revizui, pentru că o retrogradare asta înseamnă relații, emoții și locuri din trecut. Pot reapărea toate acestea în viața voastră acum, până pe 4 septembrie. Același context și aceeași temă astrologică a mai avut loc în 2015, pentru că odată la 8 ani Venus retrogradează în Leu. Tot aici puteți să vă recăpătați stima de sine. Emoții din trecut pot ieși la suprafață, care au legătură cu modul în care sunteți voi, da? Văzuți de ceilalți și să vă dați seama că de fapt contați să vă ridicați singuri stima de sine. Tot aici puteți să reevaluați un plan financiar pe care l-ați făcut sau să vă gândiți acum unde se duc banii voștri și în ce îi investiți. Prin această retrogradare există aici, să-i spunem, pericolul să ne simțim deconectați de la suflet. Fie să nu ne putem exprima iubirea, fie să o exprimăm prea mult. Mai departe, tot pe 22 iulie, soarele intră aici, în semnul leului și aduce energie, dar scoate și foarte bine la suprafață lucrurile care trebuie lucrate și conștientizate, mai ales pentru că Venus este retrogradă. Drept urmare, nu veți putea ocoli anumite lucruri, să aveți grijă de cine vă îndrăgostiți, cum vă îndrăgostiți, pe ce vă cheltuiți banii și dacă este neapărat nevoie, să vă faceți planuri de viitor și să vă reclădiți stima de sine, să aveți mai multă încredere în voi. Să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru Rac, luna iulie. Entanglarea. Toate lucrurile sunt legate una de cealaltă. Luna nouă cu luna plină, retrogradarea lui Venus, mutarea lui Marte în Fecioară, lucruri din trecut care trebuie finalizate, care pot reapărea acum, tocmai pentru a fi integrate și înlăturate, vindecate. Vara, 20, renașterea. Pe parcursul acestei veri sunt toate șansele ca pentru unii dintre voi cel puțin să reapară în viața voastră cineva cu care voi sunteți conectați. Dar conectați la un nivel spiritual foarte profund, conectați la un nivel karmic, de asemenea poate fi, sau cineva cu care ați avut o conexiune de iubire foarte puternică, dar care a ales altceva, dar mai mult decât atât, un mod de viață foarte tradițional și conservator anterior. Nu s-a abătut de la niște reguli, a făcut ceea ce a fost foarte bine învățat să facă din copilărie. Învățat sau învățată. Chakra de bază, casa 7, iată cum luna plină din casa 7 pe voi vă întoarce la origini, în Capricorn și spune trebuie să îți recapeți în primul rând respectul tău față de tine și apoi să nu te mai abați de la sufletul tău, să nu te mai abați de la lucrurile care contează cu adevărat în viață, să fii atent cu cine ai parteneriate, care este bucuria ta, de ce te bucuri tu, care sunt emoțiile tale, pe ce pui tu amprenta și ce prețuiești cu adevărat, pentru că îți creezi viitorul în funcție de asta. De asemenea, pentru voi este foarte importantă tema trecutului și conștientizarea faptului că foarte multe dintre lucrurile pe care le trăiți astăzi au legătură cu familia voastră, cu ce ați trăit voi în copilărie. Puteți retrăi situații asemănătoare cu cele din copilărie, dar și cu cele din 2015. Tocmai pentru a învăța, tocmai pentru că este ca o a doua șansă.
Mai departe, pentru Rac Iulie, mesajul este imaginație și emoție, imaginație și viziune. Iată cum aici voi puteți avea toate lucrurile pe care le doriți și tocmai de aceea pentru voi luna nouă în Rac se petrece în casa întâi, pentru a vă putea voi redefini, pentru că voi sunteți cel care manifestă viața, voi sunteți magicianul, unul este magicianul. Și atunci, prin casa 7, prin toată experiența voastră de până acum, în raport cu ceilalți, vă puteți repune în funcțiune mai sănătos, cu mai multă vitalitate, să vă vindecați rănile. Mai departe de atât, voi puteți manifesta foarte mult în această lună lucruri care au legătură mai ales cu planul material, dar avem peste tot aici simbolul banilor și lucruri legate de călătorii. Dacă vreți o mașină nouă, se poate întâmpla. Mai mulți bani, se poate întâmpla. Însă ce văd eu aici este că această pisicuță aleargă după un porumbel. Adică voi vă doriți comunicarea. Fie că vă doriți, fie că nu, dacă aveți pe cineva la care visați cu ochii deschiși, în această lună vă puteți reconecta. Se creează, iată, astrologic contextul prin care voi puteți avea parte de această reconectare cu cineva din trecut, dar cu cineva cu care voi ați trăit intens, ați simțit pasiune, ați simțit în suflet, în inimă, puternic emoție și cineva care v-a făcut să vă simțiți cea mai bună versiune a voastră, care v-a acceptat exact așa cum sunteți. Să vedem ce zonă va fi de mare interes pentru voi în iulie. Căsnicia voastră, iată, pentru că avem luna plină în Capricorn în casa 7-a, v-am spus ce pot aduce aceste tranzite și această lună plină, pentru unii divorț, pentru alții căsătorie, pentru alții renașterea căsătoriei, discuții sănătoase, respectul partenerului, respectul partenerilor și așa mai departe de afaceri, contracte solide semnate acum sau renunțarea la acestea dacă nu sunt în conformitate cu legea sau în conformitate cu principiile și valorile voastre. Mai departe, ce semne astrologice pot fi implicate sau ce arhetip vă poate ajuta? Aprilie, Berbec și Taur sau Balanță și Scorpion. Aici pentru voi în luna iulie, dragii mei, sunt casa 1 și casa 7, axa individualității, a relației cu mine, relației cu ceilalți, a căsniciei, noi începuturi, înfruntarea adevărului pentru unii dintre voi și casa planului fizic, în opoziție cu planul ezoteric. Casa 8 are legătură cu intimitatea, puterea, sexualitatea, pensie alimentară, taxe și impozite, asigurări, împrumuturi, treburi de genul acesta. Poate doriți să faceți un împrumut, poate doriți să închideți un împrumut, poate vă căsătoriți sau poate divorțați și aveți partaj. Mai poate fi aici casa a doua a banilor, proprietățile mele, poate doriți să materializați ceva în legătură cu partenerul vostru sau alături de partenerul vostru, să începeți o construcție, iată, pentru o casă pe pământ sau primiți o moștenire și acum puteți să renovați, pentru că toate lucrurile sunt interconectate în viața noastră. Mai departe, Rac Iulie, ce mesaje avem aici? Strângere de mână. O întâlnire cu un străin poate fi importantă. Vă puteți reconecta cu cineva care este acum un străin pentru voi, dar în sensul că nu v-ați mai văzut de mult și nu mai știți nimic unul de celălalt, sau realmente puteți încheia, da, noi parteneriate care să vă ajute. Departe. Punga, ceva important, cum ar fi un nou job sau o nouă oportunitate pe planul financiar sau material, poate apărea, sau o mărire. Iată, vedeți că voi sunteți aici cu axa identității și cu axa banilor. Berbecul este liderul, realmente el deschide ușile. Pentru cei care aveți prieteni berbeci, cu siguranță îi identificați foarte ușor.
puteți primi o promovare aici care să vă aducă mai mulți bani, ceva ce vă creează vouă o stare foarte bună de confort, vă dă putere și este un parteneriat de lungă durată, este un serviciu stabil, dar nu neapărat șanse noi, oportunități noi. Aveți aici noroc luna aceasta. Să vedem acum ce ne spun și cărțile de tarot pentru RAC iulie. Relații, planul material și emoțional. În zona relațiilor avem nebunul, faetonul, 6 de cupe și 7 de spade. Vă reconectați cu cineva care a fugit. Sau poate voi ați fugit, pentru că aceste cărți vă pot descrie și pe voi. Aici, pentru voi, situația este un picuț intensă și s-ar putea să fi fost contextul așa. Voi v-ați conecta cu cineva cu care aveați o relație de lungă durată, pe care îl sau o știați de mult timp, ați intrat într-o relație stabilă, poate fi berbec, taur, scorpion sau balanță, dar v-ați dat seama că de fapt nu cunoașteți acea persoană, pentru că gândul vă stă la altcineva și v-ați înșelat, v-ați sabotat, ați fugit poate de intensitatea dorințelor voastre. V-ați dorit să fiți în tribul vostru, în clanul vostru, în familia voastră, să vă așezați la casa voastră, dar aceste lucruri au venit și cu un cost. V-a rămas sufletul în trecut la cineva care vă era de fapt sufletul pereche și perechea potrivită. Și acum, odată ce realizați aceste lucruri, mergeți înapoi către acea persoană cu Venus retrograd în Leu în casa a doua pentru a vă reconecta. Șansa unui nou început. Pentru alții dintre voi, dacă sunteți separați, persoana la care vă gândiți voi acum s-a sabotat singur. Aveți o relație spirituală de tip suflet-pereche care vă ajută la evoluție. Aici este o fugă sau un sabotaj, un autosabotaj, dar este din cauza temerilor. Acest sabotaj aici, mental, are legătură cu faptul că m-am protejat, am plecat crezând că mi-e mai bine așa, însă este momentul să mă reconectez, pentru că ceea ce am lăsat în urmă, de fapt, era pentru mine și mi-era bine și am șansa unui nou început. Am spus într-o etalare, nebunul întotdeauna este desenat spre stânga, pentru că totul se reia. Trăim în cicluri. Și atunci vă reconectați cu cineva din trecutul vostru unde v-a fost frică. Sau cineva din trecutul vostru se reconectează cu voi acum, cineva de care v-a fost frică. Sau căruia i-a fost frică de voi. 7 de spade acesta poate fi trădare, dar pot fi lucruri mințite, poate ați avut o relație extraconjugală sau treburi de genul acesta, însă ies la suprafață acele lucruri pentru că acum în vara aceasta avem 20, judecata, sunteți împinși către aceste lucruri. Dacă sunteți persoane singure, este momentul să vedeți exact ce vreți, pentru că 7 de spade este o energie exigentă, este o energie destul de pretențioasă care vrea să facă lucrurile într-un anume fel, este un arhetip de fapt care vrea să facă lucrurile într-un anume fel, pentru că nu vede imaginea de ansamblu și voi puteți avea pace aici cu sufletul vostru, puteți avea parte de o iubire, așa cum vă doriți voi, dar nu o vedeți. Nu știți cum să faceți, vă sabotați singuri. Acestea sunt gândurile voastre. Cartea spune minciuni, dar minciuni în sensul de mă mint singur. Am credințe care de fapt sunt nepotrivite pentru mine și mă încurcă, îmi stau ca pietrele în drum. Pentru cei care sunteți căsătoriți aici, dacă, nu știu, ați avut o perioadă cu provocări, aceasta se termină și vă împăcați cu soțul, soția, iată, ajungeți la o formă de respect, la o formă mai înaltă de contribuție, fiecare își asumă responsabilitatea, pentru că semnul Capricornului este unul responsabil. Să vedem cei cu 7 de spade aici.
Dacă sunteți singuri, nu ați putut trece peste o trădare. Acum o puteți face pentru că puteți cunoaște pe cineva nou. 7 de spade înseamnă asul de monede. Cineva v-a lăsat pe voi pentru altcineva. Este timpul acum să mergeți pe calea sufletului vostru, mai ales cu Venus retrogradă în Leu în casa a doua. V-ați sabotat cu căsnicia, v-ați sabotat în căsnicie. Acum aveți ocazia să reparați o alegere făcută înainte. Să o aduceți în lumină și să o clarificați. Pentru foarte mulți dintre voi, acesta poate însemna să știți și divorț și să mergeți mai departe, dar nu neapărat, evident. Iar pentru alții dintre voi, cineva care înainte v-a tratat așa, în modalitatea 7 de spade, acum devine serios. Încă o carte pentru 7 de spade. 6 de cupe. Vă reconectați cu cineva cu un suflet pereche, v-a rămas gândul la cineva, dragii mei, sau cuiva a rămas gândul foarte puternic la voi și acum poate apărea de pe zi pe alta, de nicăieri. Pentru 6 de cupe, cel inițial, iată, 4 de monede. Ați făcut o alegere care v-a dus în karmă, da, ați avut parte de o relație karmică, unii dintre voi, iar alții dintre voi ați rămas cu gândul la cineva cu care v-ați potrivit extraordinar de tare. Dar ați vrut asul de monede cu cineva și ați balansat două opțiuni, da, ați avut două opțiuni să alegeți. Ați vrut căsătorie, ați vrut relație stabilă, dar de fapt v-a lovit relația fix în moalele capului, în creștetul capului. Pentru alții dintre voi, cineva din trecutul vostru vă prețuiește foarte mult, vă poartă în suflet și, exact cum am spus, poate reapărea. Pentru faeton avem asul de bâte, o pasiune veche poate reapărea, ieși acum la suprafață emoții din trecut, reconectarea cu cineva. Reconectarea cu cineva cu care lucrurile au rămas deschise, să știți. De undeva cineva a fugit. Ori voi, ori persoana pe care o văd eu aici. Și trebuie concluzionată fuga. Și nebunul are regele de monede. Ori voi, ori persoana voastră de interes aici. Dacă sunteți singuri, să spunem, s-a căsătorit și, după cum spuneam, acum toată căsnicia a fost, de fapt, cu totul diferită față de ce v-ați imaginat sau și-au imaginat. Și revizitați trecutul. Vă conectați. Dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva acum cu care să intrați într-o relație stabilă de parteneriat. Cineva foarte hotărât, foarte puternic și foarte stabil. 8 de cupe. Vă îndepărtați de 7 de spade, plecați către iubirea voastră. Materializați. Aceasta este casa 8-a, după cum vă spuneam și aici. Aveți parte de un nou început, mai ales la nivel de intimitate, mai ales la nivel de bani. Reușiți, pe de altă parte, unii dintre voi să obțineți pensia alimentară dacă sunteți divorțați sau treburi de genul acesta, suport pentru copii dacă sunteți părinți singuri. Pentru alții dintre voi plecați în căutarea bucuriei, pentru că, deși sunteți într-un loc, n-ați dat drumul unui alt lucru din viața voastră. Voi sunteți într-un loc cu cineva, dar gândul și inima voastră este în altă parte. Sau, dacă voi vă uitați pentru cineva care este în rac, cineva care este în rac vine către voi acum, da, poate fi și așa. Persoana la care vă gândiți voi aici vine către voi. Iese din apatie, iese din refuz, iese dintr-o idee fixă și părere fixă pe care a avut-o până acum, dintr-un mod de a gândi și de a fi strict. Foc. Acțiuni îndrăznețe pot duce la conflict. Leul poate face treaba asta, în sensul că dacă ești impulsiv, focul te arde. Dar în egală măsură focul te ajută și te susține să ai și optimism, și curaj, și îndrăzneală, să faci lucrurile pe care ți le dorești. Voi sunteți aici conectați foarte puternic cu semne de foc, cu semne de apă, cu semne de aer. Avem golem. Un prieten apropiat acționează pe la spatele tău. Sigur că da.
Sigur că da, și puteți descoperi acum cine, un prieten foarte bun, luna plină din Capricorn, din casa 7, un partener, poate de afaceri, un client sau chiar un prieten foarte bun, care să nu vă fie neapărat prieten foarte bun. Să fiți cu băgare de seamă că pot ieși lucrurile acestea la suprafață. Și oracolul caută înțelepciunea de la bătrâni, de la oameni care au mai multă experiență ca tine. Voi veți căuta așa în sufletul vostru, vă reamintiți de o versiune mai când erați pasionali și nesăbuiți și făceați lucrurile poate altfel, dar vă amintiți cu dor de acele momente și veți căuta în sufletul vostru modalitatea să scoateți la suprafață trăirile, emoțiile pe care le-ați avut într-un anume moment din spațiu și din timp. Pe de altă parte, dacă sunteți căsătoriți și vă este gândul la altcineva, atenție la partenerul vostru de viață. Sunt atâtea situații aici încât dacă aveți vreun partener de afaceri, căutați sfatul specialiștilor, să vedeți acolo, la nivel de bilanț financiar, ce se întâmplă. O carte. Avem inteligență și frumusețe mentală. Înțelepciunea este un concept abstract al trecutului, dar frumusețea este promisiunea viitorului. Voi sunteți prinși în trecut și conectați, cel puțin mental, telepatic, cu cineva care v-a fost foarte drag sau foarte dragă în suflet și cu această persoană, pe lângă faptul că vă puteți reconecta acum fizic față în față, sunteți în permanență conectați, dar nu vă dați seama. Aveți o conexiune telepatică foarte intensă. La nivel de plan material avem 2 de cupe, 7 de bâte, regele de monede și asul de bâte. La nivel de plan material aveți acum curaj să deveniți unii dintre voi, în primul rând, antreprenori și să semnați un contract care va aduce foarte mult succes. Pentru alții dintre voi, pasiunea și iubirea la care vă gândiți voi are legătură cu serviciul vostru. Fie v-ați cunoscut la serviciu, fie este șeful, șefa, fie voi sunteți șeful, șefa. Dar a trebuit să vă protejați cumva pentru că va afecta într-o oarecare măsură statutul social sau statutul. Pentru alții dintre voi veți avea parte de o nouă oportunitate de parteneriat, un nou serviciu care vă urcă o treaptă, aveți o promovare, aveți o mărire de salariu pe care o așteptați de mult și pentru care ați luptat o perioadă foarte lungă de timp. Culegeți rodul muncii voastre în această perioadă, în luna iulie. Pentru alții dintre voi, puteți începe o casă sau vă mutați în casă cu cineva, cu partenerul, treceți la altă relație. Alții dintre voi s-ar putea să vreți să vă mutați de acasă și acest lucru este posibil. Asul de bâte are regina de spade, v-a rămas gândul la cineva foarte deștept. Pentru alții dintre voi, cu asul de bâte și regina de spade aici, aveți un câștig în instanță foarte important. 7 de bâte are 7 de monede. Încercați să nu fiți impulsivi, să luați câte un lucru pe rând, pas cu pas, să aveți un pic de răbdare. V-a fost testată răbdarea în planul financiar și trebuie să fiți foarte, foarte atenți ca nu cumva să faceți ceva și să pierdeți niște lucruri la care țineți. Pajul de bâte, vă vin idei noi de afaceri sau idei noi la serviciu care vă sunt foarte bune. Dacă sunteți la pensie, cumva veți găsi ajutor de la niște copii, de la nepoți, care să vă ajute pe voi într-o privință. Semnați niște acte sau vă puteți lua ceva de lucru, să faceți ceva voi cu mânuțele voastre pentru că aveți succes. Și aici avem regele de cupe. Da, unii dintre voi clar aveți legătură cu cineva de la serviciu, unde v-a rămas sufletul, v-a rămas inima, iubirea, pasiunea, iar alții dintre voi acum veți putea în sfârșit să faceți ce v-ați dorit în viața aceasta pe plan financiar, pentru că aveți această reușită, câștigați ceva undeva, nu știu, jucați la loto, că s-ar putea să fie un los câștigător.
Iar aici, cartea 7 de monede spune rodul muncii mele, îl văd și sunt mulțumit. Pe plan emoțional, medical sau spiritual, avem niște cărți foarte frumoase. Avem eremitul, soarele, înaltul preot și înalta preoteasă. Dragii mei, aveți doar arcane majore, ceea ce înseamnă că la nivel emoțional clar nu veți putea rezista unor lucruri care chiar trebuie făcute. Vedeți, înalta preoteasă și înaltul preot sunt perechea spirituală. Sunteți pe un drum foarte spiritual în această izolare sau ați fost cumva izolați social pentru binele vostru, unii dintre voi. S-ar putea să fiți părinți de 2 copii, dar nu neapărat. Sau s-ar putea ca la nivel medical să aveți provocări cu unul dintre copiii voștri sau evident nu neapărat, dar aici este o chestiune spirituală foarte, foarte puternică. Vă reconectați cu un suflet de-al vostru pereche. Nu știu pe cine ați pierdut, nu știu cu cine ați fost, dar știu ce văd aici și anume nu un suflet pereche, este o conexiune din aceea odată în viață, pe care, dacă puteți, nu o lăsați să treacă pe lângă voi pentru că vă caută. Și voi pe ei și ei pe voi. Sau voi, deși știați că iubiți pe cineva, ați intrat într-o relație tradițională crezând că este bine, dar ce să vedeți? Ați ajuns de fapt să fiți neliniștiți și să vă dați seama că iubiți pe cineva din trecut. Asta este doar un potențial. Pentru alții dintre voi aveți parte de o mare revelație care vă ajută pe voi să vă revitalizați, să vă repuneți în funcțiune. Alții dintre voi aveți o reușită la nivel medical, avem Fecioara aici și medicul, dar trebuie să vă reconectați la credință. Iar pentru alții dintre voi, în față, credința este drumul. Așa rezolvați. Niște cărți superbe, superbe. Ce spune eremitul aici? 5 de cupe, iată. Durerea din trecut. Vă uitați la ceva ce v-a urcat, o ascensiune, o trezire spirituală. Aici cineva v-a trezit. Ați rămas cu gândul la cineva, dar cineva secret, cineva din sufletul vostru sau cineva secret din sufletul vostru a rămas cu gândul la voi sau cineva despre care voi nu știți este cu gândul la voi și se uită către voi acum. Caută lumina, voi căutați lumina, vedeți cum sunt aici acestea două, creați un portal interdimensional prin care vă reconectați. Soarele are 8 de cupe, vă eliberați de tristețea din trecut, ați avut de ales între 2 parteneri sau persoana la care vă gândiți voi a avut de ales între 2 parteneri și merge în față către iubire. Este ghidată de intuiție această persoană sau voi sunteți cei care sunteți ghidați de intuiție? Iată, căutați steaua, faetonul încă o dată. Faetonul. Vă mișcați, lucrurile se mișcă spre bine pentru voi, veți merge către steaua voastră, dar este hotărârea voastră să o faceți. Regina de cupe, mergeți către ce doriți. Vă întâlniți cu iubirea voastră sau vă reconectați cu persoana pe care o iubiți. Talismanele. Depășiți o karmă. Ia uitați. Nu karma. Gata. Închideți un ciclu foarte important. Aveți cheia aici. Și cheia este prin iubire. Vă reconectați cu o iubire, dragii mei. Cu o iubire. Cu un berbec sau cu cineva reîncepe acum o relație de iubire. Cineva care vă este dat cumva de sus. Se închide umbrela, iese soarele cu cineva cu care sau alături de care vă simțeați foarte bine, foarte în siguranță, la nivel sexual, la nivel de putere. Era totul așa cum trebuie. O transformare a stabilității, se schimbă ceva la nivel de stabilitate, de stimă de sine. Iată, am aici un ruj. Am vărsătorul. Cineva cu care ați lucrat sau cu care ați început în primă fază printr-o relație de prietenie, cineva alături de care puteți face foarte multe lucruri sau dacă sunteți persoane singure, cunoașteți. Energia masculină va fi foarte bucuroasă, avem aici un copil, poate persoana la care vă gândiți voi are un copil,
fetiță sau poate voi aveți, dar nu neapărat fetiță. Relația dintre voi nu s-a stins nici măcar acum. O altă cheie, unul a fost pregătit, iar altul a așteptat puțin să se alinieze la această conexiune. Puterea, sunteți un cuplu mai bun împreună, voi sunteți puternici, voi acum aveți cunoașterea, voi acum sunteți înțelepți. Avem inițialele C, E, T, D, N, U și aici în cuvântul nuc, ceva bătrân, ceva înțelept, ceva ce durează de foarte mult timp. Un urs avem aici. Din nou mi-apare ideea de o șefă, un șef, cineva de la serviciu, dar nu neapărat un coleg, o colegă, sau cineva de pe lângă casă poate fi. Nodul nord este aici. Calea voastră, steaua voastră, cineva v-a ghidat, indiferent ce ați făcut voi în viața asta, ați avut o lumină, ați avut o cale, ați avut o speranță și o credință și aceea v-a ajutat și încă vă ajută să urcați, etc. Nu este finalizată povestea multora dintre voi de iubire, ci din contră urmează partea a doua pentru foarte mulți dintre voi. Du-te! Dacă vreți să faceți o călătorie, mergeți. Dacă vreți să spuneți cuiva te iubesc, spuneți. Dacă vreți, nu știu, să vă înscrieți la un curs, înscrieți-vă. Orice vreți să faceți, faceți. Alții dintre voi, atenție la tăieturi sau trebuie să încetați să negați ceva. 5 de cupe aici înseamnă sunt în negare, trebuie să vă treziți. Tocmai de aceea apărea 5 de cupe ca și clarificarea eremitului. Este momentul să vă treziți. Trezirea din visare, trezirea din 7 de spade. Puneți punctul pe i. Faceți ceva, trece viața. Alții dintre voi, iată, aveți ceva interacțiuni cu stomatologia, cu dinții. Alții dintre voi cu tenul, pentru că este vară, folosiți, iată aici în cutaden, folosiți cremă solară, atenție la arsuri solare. Aveți pielea sensibilă. Cineva tare drăgălaș și frumos vă vede. Stârniți iubire din aceea cu gingășie în sufletul cuiva, să știți. În 10. O luați de la început. Sunteți la un sfârșit de ciclu. Sfârșitul deja s-a petrecut. Ce a fost mai rău s-a întâmplat. Îmbrățișări, gângureli sunt aici. Poate aveți copii, poate nașteți, poate aflați că sunteți părinți acum. Net, primiți o mărire. Primiți o mărire. Prin această strângere de mână, prin această punguță, primiți o mărire. Aveți ocazia acum să colaborați cu cineva din străinătate sau primiți putere, vă simțiți puternici, nu știu, ceva foarte bun se întâmplă pentru voi aici, dragii mei. Cam atât, sper să aveți o lună iulie minunată, la mulți ani tuturor, să petreceți frumos, să fiți iubiți, sănătoși, să călătoriți și să râdeți din suflet, râsul înalță, să fiți bine. Pe data viitoare, pa, pa!